Bună ziua! Băi români, vă vorbește, domnule, un demnitar, nu-i așa? Hai, la mulți ani, pe 2019! Cu ocazia noului an, domnule, ce să vă mai spun? Ce să vă mai urez? Băi români, după sărbătorile astea fâsâite de Crăciun și Revelion, ce mai sărbătoriți, băi? Enoriașilor, nașterea unui personaj din bazme și un ciclu complet de mișcare de revoluție a planetelei în jurul stelei noastre? Orice rasă de extraterestri, domnule, râde de nu se mai poate, domnule, de noi, tâmpiții dracului care sunteți. Că vă trebuie Hubble, vorba aia, să priviți în stele și nici racheta nu vă duce la lună, domnule. Dar mă rog, eu vă urez de bine așa, de pe lumea cealaltă, de unde vă privesc, nemuritor și rece, domnule, că nu faceți voi ordine la mine în univers. Și totuși, nu mai pot, domnule, nu mai pot cu hoții și mafioții ăștia, domnule, pe care îi lăsați cu prostie și incredibilă indiferență să facă praf țărișoara și poporul ăsta al nostru, domnule. Sunt cu pata pusă după boboteaza măsii, pe handicapații ăștia de la bor, mai înțeles, acești mafioți ordinari, ce numele unei religii inventate și al unor zei și alte fantasmagorii de-astea, încă ne papă banii cu nerușinare. Mai sunteți atât de fraieri și în mileniul ăsta, de credul și de retardați, domnule, după atâta amar de vreme, să mai puneți botul la minciunile și nemernicea lor? Vă meritați soarta, oi, bârsane, cu sau fără termopane, mai înțeles. Nu mai pot, domnule, nu mai pot că m-am enervat și trebuie să defulez un pic. Da, defulez este corect, nu refulez tembeilor. Citez în memorie, bineînțeles. Nervii ăștia pe care i-am strâns și găsesc o țintă așa cumulată în handicapatul ăsta mafiot, prea mâhnitul Dani, patronul la merțane, domnule, că nu se mai poate, domnule, m-am săturat de el până peste cap, domnule, și vreau să-i fac o urare de an nou, că nu se mai poate, m-am săturat de el și de mojiciile lui împuțite, handicapatul dracului, care e, nu că nu ajunge așa, stat un pic să îl fac praf. Păi fotu-te în gură, doamne iartă-mă, alte alea, da. Domnule, pentru ce le mai dați bani, domnule, la cretinii dracului? Pentru ce îi primiți în casă? Pentru ce îi suportați? Îi urmăriți și urmați în tradițiile astea stupide inventate cândva, domnule? Cea mai mare șmecherie a ălora au format și inventat religiile și bisericile de pe planeta asta a fost să inventeze conceptul de iad, domnule. Pentru că o emoție și un sentiment fundamental al firii și naturii umane cu care poți controla pe oameni este frica, domnule. Și dacă îi sperii cu diavol, cazeane, chin intern și alte bazaconii, îi conduci ușor de nas, mai înțeles? Dar asta era acum 10.000 de ani, 5.000 de ani, 2.000 de ani, când nu exista istoria documentată, cărți scrise, Google, YouTube, etc., domnule. Dar în 2019, după băiețelul ăsta, Cristoșel, domnule, încă mai sunteți atât de proști, incredibil, nu știu ce să vă mai zic. Chiar nu vedeți dincolo de minciunile și invențiile astea stupide? Până și un copil poate gândi, măi mămico, dacă mi-ai spus că Dumnezeu este peste tot, de ce avem nevoie de biserici și să mergem la el? Asta e și problema, domnule. Mintea aia de copil, domnule, care este la început, avidă de cunoaștere și deschisă la orice, vă astupă repede, încă din primii anișori de viață, domnule. Pentru că nu trebuie să vă lasă să gândiți, să vă dezvoltați, să aveți habar de realitate, pentru că nu v-ar mai putea prosti și păcăli, domnule. Crede și nu cerceta, a? Nemernicii dracului, vedea și pe toți, domnule, iadul ăsta inventat de ei. Generații întregi spălate pe creier iar și iar în acest cerc vicios, domnule. Părinții și copiii lor, apoi copiii devin părinți la rândul lor și dau mai departe și mai departe această moștenire, aceste îndobitociri, aceste limitări, domnule, aceste minciuni și aceste mizerii, ca alți oameni șmecheri să prospere și să controleze, să își bată joc fără niciun pic de milă, compasiune sau empatie, domnule. Vă face bine psihologic să credeți în ceva, că sunteți ocrotiți, creați, observați, mânați, îndrumați de alte forme, de energii, de zeități? Foarte bine, domnule! Țineți-vă în suflet și în minte treaba asta. Cu siguranță sunt multe lucruri dincolo de ce percepem cu simțurile noastre primare și pe care nu le înțelegem, domnule. Dar de ce vă lăsați păcăliți de colegii ăștia mai șmecheri de specie, domnule, a? Ca să și ei merțane, BV-uri, audiuri, vile, aur pe ei și așa mai departe, nu? Că e biserica, că e politica, că e mafia. Sunt puțini în comparație cu voi turma asta mare de oițe, domnule. I-ați putea copleși ușor, dar vă e frică, domnule, că v-au prostit de mici.
Stai în banca ta, mămic! Nu te băga tu, mămic! Dar de ce zăriști tu, mămic? Lasă-i pe alții, mămic! Și uite așa, am ajutat un popor, cică de săraci, oropsiți, frustrați, complexați, furioși, fricoși, mucoși! Oare, săraci cu duhul dar, suntem mulți din păcate. Și din frustrare și neputință față de mizerile astora, faceți părâie și păzeii și păzmeii acolo unde lucrați, unde activați, în familie, pe unde treceți, deși sunteți mici și nesemnificativi. Și nu înțelegeți dracului odată, că nu mai uniți, am putea face un val mare ca să spargem zidurile astea de nenorociți corupți. Să dăm jos munții ăștia de gunoaie umane, profitoare și nenorocite, domnule. Vă plângeți mereu de orice din țara noastră, de exemplu, de sistemul medical. Nu avem, nu facem, nu sunt condiții, etc. De la omul de ce face curățenie, la asistente și asistenți, la rezidenți, la doctorii mari sau cu ștate vechi și așa mai departe. Majoritatea își văd și ei de interesul lor propriu. Să le fie bine, să rezbată în sistemul ăsta mizerabil ce nu-i susține, că de banii se duc pe catedrale și alte mânării și hoții. Unii fac pâzmeii, unii fac un fel de preoții și Dumnezei în spitalele lor și fac birocrațiile aia tâmpite ce doar încurcă și mănâncă timp și resurse. Fac lucruri doar că să fac de ani de zile, indiferent dacă sunt inutile sau gândite prost. Te lovești de nepotisme, te lovești de spălci, de lipsuri, de indiferență, de neprofesioniști. Uneori, sunt toți așa, domnule, în țărișoarea asta. Se întâmplă mereu numai necazuri. Nu, domnule, dar momentele în care lucrurile merg bine sau oamenii au fost oameni, au început să devină excepții și rarități în loc să fie invers. Avem încă, domnule, vorba aceea, oameni devotați, pasionați, cu avânt, cu dorință de bine, ce pot face lucruri bune și măreți. Din ce în ce mai puțin, din păcate, domnule, din ce în ce mai mulți plecați în străinătate, se fură prea mult, se face prea puțin, încet, haotic, rar. Jocurile sunt multe și nu le veți înțelege niciodată și nici nu vei ști cine sunt în spatele lor. Esențial pentru bunăstarea lor și o trag ei, pentru că ei să aibă bani și lucruri materiale în general. Ce să vă mai urez de început de an nou? Să fiți mai puțin proști, mai puțin spălați pe creier, mai puțin indiferenți, mai puțin inerți, mai puțin nesimțiți, mai puțin needucați, mai puțin necitiți, necinstiți și necurajoți. Și nu mai aveți dubii legate nici de identitate sexuală, nici de panoramă, nici de religii și așa mai departe. Nu mai lăsați pe ăștia să vă conducă, să vă controleze și să vă afunde într-o societate de consumerism, domnule. Hai, sictir, că n-am cuvinte.